Atât timp cât rămâi în viața sa, cel care te-a părăsit deține puterea. Tu ești o epavă emoțională, complet dezechilibrată, îi ceri tot felul de explicații, dar te rog, spune-mi ce s-a întâmplat, cum să remediez, iar el sau ea îți dă o explicație care nu are niciun sens, fie ceva generic care te pune adesea în postura de Sherlock Holmes, încercând să descifrezi, citind printre rânduri, fie incriminează niște lucruri pe care le cunoștea dinainte de a se angaja la o relație cu tine și tu tot încerci să-l combați sau să o combați, efort evident inutil, fiindcă în acest moment această persoană nu te mai iubește și nu poți prin argumente logice să faci un om să te iubească. Ea a avut deja toate aceste conversații în mintea sa înainte de a se hotărî să te părăsească și este prea investit sau prea investită în această decizie pentru a mai da înapoi. Fostul sau fosta ta nu doar că nu dorește să vorbească nimic și te ignoră total, însă arată o latură necunoscută ție până acum, aceea de om lipsit de suflet, lipsit de empatie.